O altă atracție pe care puteți să o faceți din Kuala Lumpur este să mergeți în stațiunea Malacca. Cel mai emblematic loc din această minunată stațiune. Dezamăgire totală. Pe cuvânt că avem senzația unui oraș fantomă. Nimic, nici țipenie, domn. Ia uitați-o, mă, pe ea. Ce faci, măi, figură? Salam aleikum. Chiar îți merită să-ți fac o ședință foto, jur. Marele târg, care se va întâmpla acum în weekend, după cum povesteam. Mamă, bună! Bună dimineața! Este ora 7, suntem în autogară și o altă atracție pe care puteți să o faceți din Kuala Lumpur este să mergeți în stațiunea Malacca. Este un drum de câteva ore, dar din câte am înțeles merită. Va fi o excursie de o zi, așa că fiți alături de noi să vedeți ce distracții urmează să facem astăzi pe aici și ce vom vizita. Alex aici alături de Iasmin în minunata aventură Un an cu un ghiozdan. Hai să-i dăm drumul! Așa arată autogara. Am făcut undeva la vreo 10 minute din centrul orașului până aici. Și iată cât de multe plecări sunt. Pare că este o zonă plină de destinații pe care le puteți alege de aici din Kuala Lumpur încotro să o apucați. Noi v-am spus, am ales Malacca pentru că ne-am tot informat și pare ca fiind una din cele mai de făcut excursii de aici, super rapidă. Ai la viteză, te-ai dus? Am pornit frumos la ora 8:00, super precizie. Autocarul merge, filmul rulează, ceva cafteală de pe stil indian. Ăsta era șcapurul, are, dar pare supărat. Mie plăceau super mult filmele cu el. Da, deci avem un film aici. Păi asta zic, nu știu. Nu e real, Ia tu uite, e vedeți să... Nu mai contează, vreau să-mi pun și o piesă, lasă. Anyway, a început bătălia. Drumul e ok. Toată lumea cred că merge în Malacca. Am văzut că... Și ora 8 dimineața și auzi ce muzică se aude, câtă dramă, Exact. cât suspan. Exact. Au dat și la maxim. Exact. Doar dacă mai poți. Noi doi. Și autocarul, lumea e destul de plin ce văd. Și ne pregătim să mergem, să ajungem în frumoasa stațiune Malacca sau Malacca. Am văzut că sunt diverse pronunții. Se înțelege, Malacca, să fie cu sănătate. Treaba la torazna grav de tot. A crăpat de ziua și mai bine afară. Ce vrea costume. Iasmin e nevoită după costumele. Se pare că s-a pus de o nuntă în film. Hai zi, mergem și în India? Deci citește în ochii ei dorința. Dezamăgire totală. N-am apucat să terminăm filmul, unde deja am ajuns. Omul s-a mișcat super rapid, în loc să faci... 40 de minute, Mamă, deci am mers iute ca vântul și ca gândul. Și deci dezamăgirea este că filmul... Deci atunci era punctul culminant, frate, nu e ok, adică nu... Da, trebuia să calibreze și mersul autobuzului cu rularea filmului. Bine, filmul ăla cred că dura vreo 2 zile, n-avea cum să se... Da, măcar o jumătate, voiam să mai văd și unde mergi. Hai că am ajuns. Așa arată gara asta sau pe unde am ajuns ce-o fi pe aici. Și acum căutăm să vedem cum ajungem în oraș. Se pare că cel mai bun mijloc de a ajunge în oraș este tot Grabul. Sunt prețuri foarte bune, deci cu autobuzul ne-ar fi luat 5 pe persoană, așa cu Grabul ne ia 8 reme pe total. Deci practic e mai bine cu Grabul. Soarele ăsta ne cam bate. Nu știu dacă chiar era Google, așa zicea, cu 5. Da. N-am mai avut Grab. Grabul înseamnă 8 să ajungi în centrul orașului, deci asta înseamnă vreo 10 lei rotund. Merită. Ar trebui să-mi iau și eu niște ochelari de soare când mă bate scala așa, nu? Arăt încrutat. Arăți. A venit și domnul care și-a dat cu tot parfum în mașină înainte să ne ia. Ne rupe la olfactive. Și am ajuns și în oraș. Arată super turistic. O stăduță în asta cu o grămadă de shop-uri. Și acum căutăm un loc în care să mâncăm, ca mai apoi să ne continuăm explorarea.
Am ajuns la unul din restaurantele pe care Iasmin le targetează, însă, din păcate, e plin și timpul de așteptare să șezi niște oameni peste tot. E weekend și sunt liste undeva la 40 de minute timp de așteptare, ceea ce e prost, că noi avem doar o singură zi aici. Iasmin s-a dus pe stradă să vadă dacă mai găsește alte locuri frumoase, iar eu am rămas cu această domnișoară aici să așteptăm împreună. Tu cum stai aici? De mult aștepți? Se pare că ai înțepenit. De foame. Aprope că îți vine să le faci galerie oamenilor care sunt în interior, să le spui haida, basculați mai rapid, să se miște treaba. Am ajuns și înăuntru, la o măsuță unde așteptăm, poate o să fim servit aici, dar nu prea cred. În orice caz mai stăm un picuț. 20 de minute mai târziu, ne-am venit și nouă cafea, am luat și noi masa, totuși ne-am așezat la un share table, ceea ce e ok, că nu mai avea de să așteptăm. Și... Uite, cafeaua mea are o lepădă, înțelegi ce zic? Mamă, deci foarte artistică treaba. E fain locul ăsta, apropo, cât am plătit ea? A fost 66 ca o taxă. 66 cu taxe, dar nu prea sunt multe locuri unde poți să mănânci aici, așa că nu prea e de ales. Noi suntem aici la această campania, unde zicem că va fi o treabă bună. Uite ce bine arată mâncarea, totuși hai că a așteptat aproape, a meritat aproape așteptarea de o oră. Hai, nu mai exagera. Hai, nu mai exagera, ia uite ce bine arată. Da, mâncăm bine, ne place, hai că e o chestie justificată până la urmă. I-am dat jumătatea Iasminei, jumătății mele i-am dat jumătatea mea. Și vreau să vă zic că a fost foarte bună omleta asta cheesy, foarte zemoasă, pe un pat de pâine, foarte mișto. Tu n-ai avut cuțit? N-am avut cuțit, am tăiat cu furculița. Așa, și a venit rândul meu să mănânc aceste clătituțe. Abia aștept să văd ce gust au. Dar cert e că omleta aia chiar a fost super bună. Hai, zi-o la cald. Ia și puțin. E mișto, nu? Foarte. Chiar fain. Între timp treaba a devenit și mai înghesuită la intrare, uitați. E buluc. Doamne, cât a înghesuiala. Da, un loc foarte popular în orice caz. E bine de avut în vedere că dacă se vine aici, trebuie venit cât mai din timp. Noi, Doamne ajută, ne-am mișcat destul de repejor, este 12 fără 20 și gata. Eu aștept și pe Iasmin să vină și să plecăm. Tocmai ce spuneam că dacă mai târzi mult, cred că plec cu Doamne. Niște localnici acolo. Da? Super. Dacă mai târziai mult, plecam cu Doamna aia, manechin. Da, a fost drăguț, m-am prietenit cu o familie. Da? Ce tare. Hai să aprofundăm. Super, ai văzut la intrare? Hai! Mamă, dar treaba a devenit serioasă, băi, Iasmin, unde ai fugit? Uitați câtă lume, băi. Ce ai făcut, Iasmin Ovicescovici? M-ai adus într-un loc foarte popular, care s-a înghesuit atât de tare încât ne bucurăm că am fost mai devreme. Doamne ajută! Bun! Hai să mergem acum la râu. Hai la râu. Mergem să ne spălăm? Încolo. Hai încolo. E destul de călduț, e ora prânzului. E foarte... Soarele strălucește sus pe cer. The sun is shining. Nu? Cam așa era piesa. Uite aici poți să-ți iei ceva rochițe dacă dorești. No foto. Repede. Și ai făcut video. Pe video aveai voie. Video, da. Foto n-aveam voie. Și ia să vedem ce se găsește pe aici. Se găsesc diverse... Da, întreprinse pe etaje, pare să pe aici. Hăinuțe, fricoașe. Dar aici chiar ai un vibe așa de stațiune. De stațiune. Uite, astea sunt mingiuțele alea, ai văzut pentru sport. Astea sunt niște mingi de un fel de sport. Uite ce drăguț, am găsit și un fel de templu aici. Foarte tare arată. Taoist o fi, Iasmin, ești pe Maps, ce zice? Place of worship. Nu zice nimic de el. Da, deci pare taoist. Vă amintiți că am mâncat durian. Ia uitați-l aici. Se duce inclusiv la rang de înghețată. Iar ăsta pe care l-am mâncat noi, Musa King, cred că e soiul, specia, etc. Cea mai apreciată. Foarte multe magazine de profil pe aici.
Aici este zona unde seara, din ce am înțeles, va fi marketul de seară în weekend. În această zonă, însă noi cel mai probabil nu-l vom prinde pentru că seara avem deja întoarcerea în Kuala Lumpur. Dar dacă plănuiți să stați mai mult timp aici, în weekend cel puțin va fi sigur interesant. Una din atracțiile locale este mersul cu barca pe râu. Cum stă să plouă, se poate să devină una din atracțiile interesante pentru noi. Avem un front atmosferic de pe acolo de prinzare care se tot adună. Vântul s-a întețit. Râul, evident, se numește Malacca River și dă așa un feeling oarecum de canalele din Amsterdam, așa îl simți. E un canal micuț, navigabil și imediat, iată, am ajuns aici la Dutch Square, respectiv cel mai emblematic loc din această minunată stațiune. L-am găsit prin toate vlogurile, prin toate blogurile și prin toate direcțiile. După cum se vede, este și o biserică, fiind, Dutch, evident, avem și o biserică aici în această zonă. Și o să mergem să ne apropiem, unde o să vedem și aceste mijloace de transport, niște rickshaws, le pot spune. E practic o bicicletă cu ataș, undeva la limita kitsch-ului, din câte se vede că arată, dar în orice caz sunt emblematice și destul de funny. Avem și văcuțe, avem evident și emblematica moară. Ce decor, ce design, fiecare are propriul lui fan. Uite, poți să mergi cu Spider-Man, poți să mergi cu Pokémon, poți să mergi cu Barbie, nu, asta este cu Frozen. Se pare că a început parada zilele orașului. VIP! Vă spuneam, este o distracție totală cu aceste desfășurări. Ce salon auto București, uitați aici. Wow. Avem de toate aici, toate bicicletele cu toate personajele. Suntem în lumea viselor, Yasmin, revinoți. Ia uite unde am ajuns. Avem și pe Spider-Man, l-avem și pe Olaf, l-avem și pe Mickey Mouse. Tot ce vrei, tot ce vrei. După ce ne-a picurat un pic, am ajuns și la Biserica St. Paul, care este sus pe un deal. Și imediat vrem să vedem cam ce și cum se întâmplă pe aici. În orice caz, peisajul este foarte frumos. O se vede deja marea, niște embarcațiuni în zare. E o competiție? E un concurs ceva, e uite. Biserica, care datează de prin anii 1500, este practic cam așa, adică doar se mai vede partea de pereți laterale, acoperiș nu mai este. Da, e mai frumos așa, cu cerul liber. Da, cu cerul liber și este totuși conservat într-un stil foarte ok, adică nu ți-e teamă că va pica pe tine. Acolo este un domn care cântă la o chitară. Este o atmosferă relaxată. Da, deci cam asta este în zona aceasta. M-aș fi așteptat să mai fie măcar o urmă de picturi o ceva, dar n-a mai rămas mai nimic. Da, un moment frumos, un moment poetic. Și biserica din exterior cam așa arată. Este un loc foarte frumos în care te poți încărca cu o stare de bine.
Curtea interioară e foarte frumoasă, mai ales pentru că aici este unul cu siguranță din cele mai înalte puncte ale orașului și viewpoint-urile acestea din care poți să vezi foarte bine totul. Avem și o statuie aici la intrare, pe aici sunt diversi vânzători ambulanți cu diverse chestii pe aici care mai decare, dar în orice caz un loc micuț, cochet, în care te simți bine, zic eu. Dacă veniți pe partea asta altă de intrare din parcarea oficială, că noi am venit practic la picior de prin altă direcție, este și o poartă frumoasă de acces, aceasta. Și, na, poate noi am intrat fix pe contră, nu se știe. Cert este că am venit pe o scurtătură de la... care am ieșit pe la intrare. Da, și de la piața olandeză am venit direct prin spate, așa am urcat pe cărarea din dos, am ratat poarta asta și am ajuns direct pe deal. Că noi așa facem, când vedem ceva la ochi, ne ducem într-acolo fără să mai studiem. Ceea ce e ok, adică tot am ajuns unde ne-am propus. Frumoasă zona de acces. Pe aici este și un tun, un ursuleț, na, frumos. Aia este, dacă ne aducem aminte de la grădina botanică, planta turistului, care ascunde apă la parterul frunzelor. Deci îți place, Iasmin, cum am luat-o pe ușa din dos și am ajuns pe la intrare? E cald. E cald, într-adevăr. Uite plantele. Da, asta le-am remarcat. Exact. Eu nu știu Dar cum dacă mai nu ne devreme. e cald, la ursulețul... La ursulețul cred că săracul e încinsă, treaba rău de tot. Alex is giving an interview right now to some kids for their school project. Very much. Also the Dutch square and we like to enjoy the people and the happiness that we can find here. So at the moment that it's all right, we can say we are going to stay for one day. Sorry, wait. Cum suntem mari amatori de cafea, Iasmin a făcut o descoperire pe net, cum că astăzi la Starbucks s-ar dea cafea gratuită. Și dacă tot ne plac gratuitățile, hai să vedem care e treaba aici. Glumesc, nu neapărat că ne plac gratuitățile, dar să vedem care e treaba. Astăzi este Ziua Internațională a Cafelei. Ziua Internațională a Și în Malezia Cafelei. în mai multe locuri, deci la Coffee Bean & Tea, Aha. Starbucks, Aha. Richiamo Coffee, Donut and Coffee. Hai să vedem. Oferta era pe bune, deci am fost aici în Starbucks, numai că mai era un mic disclaimer, și anume că era valabilă până ora 12 la prânz, acum este ora 1. Asta e, dar era pe bune. Deci cu Ziua Internațională a Cafelei, dar Iasmin nu se lasă și caută o altă cafenea. Nu cred că găsesc. Sper că nu e la vreo 2 ore de mers pe jos. Anyway, acum mergem spre o moschee care este pe malul unei ape și care arată foarte tare. Nu știu să vă zic mai multe, că nu m-am documentat, am văzut doar poze și arăta foarte fain. Oricum e asta, mie mi se pare o prostie cu treaba asta, cu vă dau o cafea până ora 12, că era Ziua Internațională a Cafelei, adică nu era dimineața cafelei. Nu cred că se răcea Starbucks-ul dacă dădea o cafea astăzi. Da, cum sunt promoțiile astea, suntem dezamăgiți de ei. Și tu erai foarte entuziasmată, ce ești? Gata, avem cafeaua gratuită, dar îți dai seama că îți dădea și o cafea de aia mică, amărâtă, propădită. Ce conta? Era o cafea gratuită. Da, vedeți? Asta e, oricum, de fapt, nu voiam. Exact. Ne continuăm drumul și anume pe jos, să facem piciorul frumos. Mai avem... Nu ne-am făcut destul de frumoase decât Câți kilometri mergem de 5 Mergem zile în încoace? fiecare zi de necesar bătăturile. Și mai avem vreo jumătate de ore până la moschee. Cum se numea moscheea? Că mi-a scăpat. Nu știu, moscheea, nu știu Moscheea, nu știu cum, care pe malul apei și arată frumos, cum am deschis-o și mai devreme. Și cu ocazia asta explorăm și orașul. Aici nu suntem neapărat în partea istorică a orașului, dar am vrut să vedem și pe aici cum arată. Să vă arătăm că poate vreți să veniți sau nu pe aici, măcar să știți la ce să vă așteptați. Drumul e lung și tare aș vrea. Ia uite cât avem de mers, să-mi bat picioarele. Hai, poți? Bine că nu-i cald. E cald. E călduț, da. Nici mașini nu trec pe aici, pe cuvântul meu, nimic nu trece pe aici până mergem noi. Doar scutere din când în când și alea nu poate să ne ia, că ne gândeam serios să facem și autostopul.
Nici urmă. Hai că vin 2 mașini. Drumul ne răspătește din loc în loc cu asemenea peisaje. Este un lac aici, lângă care trecem și va trebui să traversăm acest pod. Apoi ajungem la mare și apoi o să ajungem la moschee într-un final. Dar nu ne place așa să vedem pe aici cam cum e treaba. Să vizităm la Picioruș această zonă. Dacă e și o insulă, de fapt, că practic podul ăsta leagă insulița. Și cine știe când mai ajung piciorușele noastre pe aici în viața asta. Și iată, ne ajung și la Melaka Gateway, care nu știm foarte precis ce este, dar e practic un fel de insulă pe aici, pe unde sunt niște blocuri. Deci poate facem aici referire la, cum ar veni la Băneasa Mall, acest Melaka Gateway, dar arată bine și cel puțin futurist. Miroase pe Iasmin, luat-o cu mici. Mici cu muștar, uite, cred că băieții, uite acolo de la pază mănâncă mici cu muștar. Hello, mâncați mici cu muștar cumva? You eating meat? Come on, you eating Come meat? on, we know you eating mici. Mai avem un pic și ajungem. E vorând vreodată. Gata. Era pustiu pe aici, peste tot. Nu sunt decât mașinile localnicilor. În schimb, prin oraș era super full. Dar nu așa ne place, să mergem pe cotloane. Să vedem și partea asta mai neexplorată. În afară de noi și ciurile astea de prin copaci, nimeni. Aici e o mega construcție care, sigur, a rămas fără finanțare. Se vede pe aici că a rămas totul destul de neterminat. Destul de... Deci nu e nimic. Păi, ba da, uite că... Exteriorul așa, dar nu e gol tot. Păi da, deci e o construcție care... Mamă, și bine am stat acolo. Te gândești de la Asia Express, la dubița aia acolo în spate, nu? Orice. Pe cuvânt că avem senzația unui oraș fantomă. Deci nimic, pe aici zici că suntem în platou de filmare. Deci nimic, nici țipenie, domn. Nimic, nici întreprize deschise. Totul e for rent. Se vede că pe aici nu prea e viața aia de Malaezia aia din oraș, unde e freamătul ăla real. Pe aici treaba a cam rămas pe loc. Uite, doar acolo văd că e un domn care citește un ziar așa în liniște, ascultând fremătul copacilor. În rest, pustiu. Și într-un final am ajuns și la moschee. A fost ceva de mers, însă e clar că localnicii pe aici vin cu mașina, în niciun caz nu pe jos. Deci e ceva lume. Și asta ne bucură, totuși e deschis și e vizitabil. Deci cam aceasta este moscheea pe care urmează să o vizităm. Suntem acum la intrare. Iasmin urmează să-și ia niște acoperitoare pentru a putea să intre și să vedem dacă nu cumva va fi cazul să-mi iau și eu. Deși văd un bărbat acolo care este în pantaloni scurți, eu fiind în pantaloni scurți. Deci să vedem dacă e vreo problemă. Ce structură interesantă aici, ce nebunie! Foarte tare arată. Wow, ce frumos, măi, iubire, vezi, a meritat deranjul până aici totuși, nu? Da, uite la toaletă putem. Arată foarte bine, te duci să te echipezi așa ca doamnele cu un cum se numește? Hijab? Hijab se numește? Ce pijam? Hijab, ce spui peste? Da? Bine, te aștept. Ia uitați-o, mă, pe ea. Ce faci, măi, figură? Are bine? Da. Good. Ce faci, măi, figură? Așa te prezinți? Vreau și să văd cum arăt. Ia. Îți fac poză. Ha. Ca reguli generale de acces, cam acestea sunt ținutele corespunzătoare, deci eu în pantaloni scurți nu mă încadram. Iar Iasmin la fel, că și ea era destul de lejeră. Deci e bine să respectăm regula casei. Deci domnul ne-a explicat să nu intrăm direct în moschee, pentru că nu suntem de religia corespunzătoare, să spunem așa. În schimb, ca și turiști, putem să ne ducem prin lateral și o să vedem din spate toată cupola
și să ne bucurăm de ceea ce pot vizita turiștii. Tu ești Yasmin? Yes. Deci chiar merită Salam alaikum. chiar îți merită să-ți fac o ședință foto, jur. Am avut parte de o lecție foarte interesantă de religie, de islam, de înțelegerea tuturor principiilor. Un domn ni s-a alăturat și a fost foarte de treabă să ne explice totul. Am plecat cu lecțiile gata, făcute, pot să vă povestesc mai multe, dar nu voi face asta acum pentru că vrem să ne bucurăm de această minunăție de priveliște. Și da, foarte frumoasă moscheea, foarte frumos amplasamentul, îți șade foarte bine în hijab. Și hai să ne continuăm periplul ca după aceea să poți să și ieși din această ținută. Cât de frumoasă și liniștitoare este această moschee situată exact aici pe apă. Și uitați ce frumos se desfășoară. Superbă. Foarte frumos. Da, foarte frumos și foarte liniștitor. A meritat drumul până aici. Și echiparea în hijab. Impresia așa la cald, evident că la întoarcere am luat un grab, nu mai puteam. Piciorușele noastre sunt distruse. Cert este că e 10 prețul, adică vreo 12 lei, ceea ce merită. Adică din punctul de vedere vor merita piciorușele noastre. Dar vorbeam acum că efectiv am simțit altfel tot locul ăsta dacă am mers și am văzut pe acolo toate lucrurile astea super pustii, asta e cert. Cred că și desertul e picant, că femeile s-au necat. Da. Oh, da, am ajuns într-un final la masă. Ne-am bucurat tare mult de experiența cu moscheea pentru că am reușit să vedem așa toată frumusețea și să și înțelegem. Aici unde am ajuns este pe malul unui canal și chiar am feeling-ul ăsta de Amsterdam. Și da, îmi place să vorbesc în rime. Pentru că Da, dar chiar vorbești în rime de 3 zile, nu știu cum le spui. de 3 zile încoace, gura nu mai tace, asta e clasică. Așa. Și acum Yasmin o să încerce un fel de mâncare. Da, dar nu știu cum să le încerc. Adică în momentul Va ăsta fi nu ceva știu. groaznic de picant. Nu, dar nu știu să fac cu peștere, cum îl fac. Păi pur și simplu, cred că iei orez de aici și pui acolo și Nu, dar muști. peștere. Vedem, ne descurcăm cu mâna, cu furcurița, cu ce-o fi. Cu mâna, nu știu m-am spălat, frate. Da, vom vedea. Ia uitați ce frumos trece aici vaporașul. Doamne, cum e. Deci Cum cred e? că definiția picantului a fost dată aici. Când au zis Serios? index unde bagă picantul, azi vă luăm zeama asta și o luăm ca reper. Este super, mega, super picant. Este și acum și aftertaste. Între timp mai trece o barcă, a venit și o fetiță de a dat Yasmin niște fructe, foarte simpatică fetița. A fost un dialog așa super fain, distractiv chiar. Și e frumos, e un loc liniștit. Deci chiar vă recomandăm să veniți aici. Spre deosebire de alți youtuberi, pentru că am căutat până am căpiat, eu chiar o să vă las aici link-ul în descriere pe Google Maps, pentru că ne deranjează când găsim informații de locuri unde să mergem și așa mai departe. Și nu avem link-urile, deci eu chiar vreau să vă las link-ul în descriere pentru a găsi această locație super faină. Să veniți pe aici, dacă vreți. Aici este și o mică grijulie care are grijă de ăsta mic să nu se arunce în... Bye! Deci salutatul oamenilor este distracția zilei, se pare. Deci azi minim m-am umplit de mâncare când am dat drumul la cadrul ăsta de vreo 2 minute și încă frige buza. Păi da, buzele chiar
Înțeapă. Mi s-au mai mărit? Da, Da? da. Bine. După ce... Fetelor, asta e. Fetelor, asta e soluția, nu băgați bani în prostii, băgați din asta, în picanterii. Băgați picanterii. Băgați picanterii. Și doamne, aici au și cafetele la masă, cu hijabul de rigoare. Să știi că mie mi-a plăcut cum arătai cu hijab. Vrei să porți acasă? Pe asta nu se poartă acasă, se poartă afară. Afară? Nu. Ok. Încă ai timp să te Lângă gândești. piscașul. Baba bim, baba bum, a venit și desertul acum. Hai să te văd, Iasmin Ovicescovici, cu ce te-ai Ce prezentat să mai aici? zic? Adică să recunoaștem că deja am gustat și eu sunt înnebunită. Dar partea mea preferată e chestia asta gratinată, care nu știu dacă e cocos, dacă e ce, nu știu, dar mie îmi place. E un desert care e atipic. De ce? Pentru că are și mango, are și Făsui. făsui, exact, de toate. Făsui. Da, deci e un desert total hai-hui, adică treaba asta Făsui. cu făsuia... Să continuăm cu rimele. Exact. Un desert hai-hui cu făsui, o textură de cocos. Și niște total- jeleu de nu știm ce. Un jeleu de nimic, care are gust de nimic. Dar overall, și mare. Apropo, ținem și mie niște prețuri. Ține și nouă. Ah, păi a fost nouă. Nu, adică vreo 11 lei. Păi, Edita mai, tu vezi cât mai bulă e. Da, păi și o grămadă de mango asta pe Da, da, Dar mai știu. Pe meză, iau și eu imediat, că mie îmi place să te privesc pe tine cum mănânci. Cum îți umfli fălcuțele. Da, un desert de nota 9, n-am putea spune 10 și de ce? Deci filmul poate mai avea în el ceva biscuite. Biscuite, nu mai mergea, care are prea multă Textură textură. din Păi asta. textura e din asta, din gratinul ăsta de înghețată sau Aș ce. fi vrut un oreo acolo, aș fi vrut. Doamne. Ceva mai dulceagă treaba. Oricum, gusturile nu se discută, dar asta e un desert pe cinste, chiar e fain. Și ține și de foame cu fasolea aia de asta, înghețată cu fasole. E foarte popular aici desertul ăsta. Da. Deci e o nebunie totală. Treaba cu fasolea își face treaba. Mă rog, fasolea e cum e, dar mie îmi place partea de cocos cu... Cocosul, caramelul ăsta. Pentru mine ăla n-are gust de caramel. Deci nu știu, eu n-am nimerit-o. Sincer, îmi place foarte. Aș mai mânca. Se numește cumva? Cendol. Trebuie să veniți Și nu aici. știu dacă e tradițional în Malezia sau mai mult aici, fix aici în Dacă zona veniți în asta. Malaezia sau în zona asta, încercați-l pe cendol. E un pic brain freeze în anumite momente. Eu cred că e tradițional aici, pentru că în Kuala Lumpur eu nu-mi prea văd. Da, deci mai ales dacă veniți aici, în Malea, acasă, încercați. Exact. Cred E că m-am bun. și murdărit pe la gură. Nu, Nu-ți e murdări? bine. Nu m-am murdărit cu cendol? Nu. Nici că sună la Rivanol? Rimele continuă. Da. Încheiem transmisiunea că eu vreau să mai mănânc, să-l mănânce Alex tot. După ce am umplat bine burțile, am ieșit la o plimbărică aici pe malul apei. Chiar ne place tare mult acest mic orășel, în care, sincer vorbind, cred că e suficient așa o zi. Noi am cam explorat totul, deci puteți să veniți să stați și două, dar într-una vă puteți face toate distracțiile. Foarte pitorești aceste mici cafenele. Cendolul încă persistă, îmi place gustul de mi-a rămas în gură și e un loc foarte fain. Și mi s-a pus lumina acum. Da, lumina e senzație. Deci uitați-vă câți pești sunt aici. Invazia peștilor. Doamne, deci nu pot să cred, e dor de apa asta. Da. Dacă nu suntem pe fază, ne aruncă nouă pe sandale. Oriunde ți arunci ochii, găsești câte un colțișor, câte un restaurant, câte o zonă. Aici, în zona centrală, chiar arată foarte bine lucrurile. Ce clădiri frumoase, ce colorit, spectaculos.
Am revenit pe strada pe care eram mai devreme când am ajuns, unde a început să se pregătească totul pentru marele târg, care se va întâmpla acum un weekend, după cum povesteam. Deci toată strada aceasta se transformă într-un târg în care vom putea găsi de toate. Noi nu o să stăm prea mult, pentru că într-o oră trebuie deja să mergem la autocar, însă deja treaba e în desfășurare, adică începem să simțim un pic așa din vibe-ul locului. Și fiecare își scoate pe aici marfa. Ba fructe, ba cărnuri, ba accesorii, tot felul de zăpăceni. Mamă, bună! Ce bine arată! Ia uitați-l pe domnul cum își instalează standul. O să facă niște preparate culinare. Ce e interesant de remarcat e aici că poți să găsești toate tipurile de mâncare la un loc. De la chinezez, la vietnamez, la tailandez, la absolut tot ce poți să-ți imaginezi, aici este. Și asta este bine și ne place să Dar pe vedem. aici am fost noi astăzi și nu mai arată deloc așa, știi? Păi da, acum asta... Foarte aglomerat acum și vine pe tarabe. Ia uite cum vin oamenii cu taraba. Asta, așa arată un business mobil. Au venit băieții sau care treabă? Nici o ieșire la un târg fără mangostichira, sau asta este 100% cunoscut, clar. Mamă, e super preț, 10. Asta înseamnă vreo 11 lei. Să sperăm că ne dă un bol din ăla atât de mare și tot bolul ăla și toate astea. Ai putea să le mănânci ca provocare? Nu, dar mie îmi place cum arată la albastru. Ia uite ce bine, da? Doamna este specializată în... Arată bine și Da. mango. E clar, adică nu face altceva, Și doamna... are asta, eu pe mine asta mă convins. Clar. Pentru că mie place Alune. textura. Ești puțin în rămâne. Uite ce domnule are, doamna. Știi care comenzi în așteptare? Ia uite, mamă, se îndurăță. E că a început să... Să ne punem jumătate de aia. Cred că a început să înjumătățească porțile când a văzut că e atâta clientelă. Ce, Ionuțule, vezi că nu mai avem. Dai cu mai puțin. Oricum, domnul, cu motoreta aia, cred că a cumpărat vreo 6. I-a luat și câțiva mango separat. Îi place. Dar și persoana aia care e Da, doamna care a mulțumit i-a scris, i-a răspuns în tailandeză. Și se poate să fie de pe acolo. Vans este un amestec aici de toate neațele la un loc. Ceea ce e foarte, foarte, foarte cool. Uite, ne face și cu orez din asta cu indigo. Orez din asta de-a fost dat la transparenția. Câte nebunii pe aici. Mă refer că sunt și chestii gătite. Mai în spate făceau prăjituri. Da, nu mai pot opri, am cumpărat parcă tot și pe aici. Asta nu știu ce mai e, un fel de marmeladă topită și făcută rulouri. Înghețată la 7. Înghețată în aia rulouri. Am inventat inclusiv o chestie asta cu dușuri, uite, vinde dușuri aici. Că din astea care se bălbărășesc așa și... Amazing show. Dușul fabulos. Deci inclusiv instalații sanitare poți să găsești aici. Shower happy everything. Ah, nu? It's good. Slow water. Dear water, ok. Yeah, slow water. Shower normal. Normal, ok. Okay. Not good. Low pressure. Not No good. pressure. Oh my god. Not working, no. This Not is good. bad. Oh, This is bad. This is better. This is, let's see. Chinese one. Ia să vedem. This shower is so much better. Incredible. Oh, increase pressure. Oh. Good. It's feeling. So Yeah. Cool. That's incredible It's actually. raining, feeling raining. Okay, high pressure. Wow.
Wow! Shower here, sir. We're happy Yes. every day. Deci așa tehnologie One piece for 35 ringgit. 35. 35 ringgit. 35. Doar 35, adică vreo 40 de lei. Ca să ai așa. So nice. Hey, try Excellent. that one. Try, sir. Good. Good. 做过来吧，写的牛的，一直到35块呗的，可以才来洗的。 Thank you. Thank you. Deci ce vindea băiatul acolo trebuia să iau contactul, să facem import pentru București, că știu că apă caldă mai greu, presiune la țeavă nu prea e. Și ce făcea? Păi băga apă într-un duș normal care era plin de calcar și abia Așa. curgea apa și punea în dușul ăla și venea mare presiune și te spălai frumos și era ca ploaia. Dar uite, Tare! Uite. Pofteam la un suc din ăsta de teste de zahăr. Uite, băieții deja s-au organizat. Domnul e antreprenor what acolo. are the sizes? What is the big one? Can you show me the... You. Give them Yeah. cup and bottle. Ah, okay. A cup, it's okay. So what you want? Half ice. Okay. Ia să vedem, bă. Domnul e clar că parcă face treaba asta în viață, ia. Uite, păi și unde curge sucul până am pus să privesc? Ok. Half ice, eh? Yes. Ia, pam, Half pam. Yes. ice. Or more. Mai mult. Ok. Face show. Show. $3. $2. 7, 6, 11. Thank you. Thank you. Enjoy your holiday. Thank you, sir. Thank you. Ia să te vedeți, Milovicescu, vezi cum e asta, sucul. Zi-mi dacă e cum trebuie. Mamă, ce dulce e. Hai pofta ce-am poftit. E dulce? E dulce ca mierea, deci e ca Așa, miere cu perfect. gheață. E ca un suc de miere, dacă Da. există așa ceva, cu gheață. Suc de miere cu gheață. Mamă, deci sună exact ca și în visele mele. N-am băut până Dar acum. și puțin acrișor, nu știu, Am vrut cred să că e și beau cu una. lămâie, și cu lămâie. Am vrut să beau în Vietnam și n-am mai apucat. Yay! Ia, cum e? Tu cum ai descrie? Deci încerc pentru prima oară suc din trestie de zahăr. Da. Dar nu mi se pare chiar atât de dulce. E dulce, Ți-ai făcut alte așteptări. Dar n-are gust de miere Da, zici că e miere cu apă, și lămâie. cu lămâie. E foarte bun. Doamne, cât de bun e. Foarte. Iasmin, ce ai mai găsit tu aici? Deci sunt ingrediente pentru făcut ceaiuri, nu? Și zice ce proprietăți beneficii are, are nu? fiecare, nu? Wow. Wow. Stai. Incredibil. Este ora 7:30 seara, deja ziua a la sfârșit. A fost o zi absolut superbă, minunată. Merită venit aici, din păcate o zi nu este suficientă. Ne-am făcut totul în super mare alertă și cred că mai erau lucruri de explorat. 2 zile ar fi suficiente ca să puteți să simțiți locul, să-l aprofundați, să spun așa. Acum o să ne urcăm în autocar, mergem acasă să leșinăm de somn, pentru că mâine urmează o zi iarăși foarte faină, urmează să părăsim Kuala Lumpurul, așa că urmăriți și următorul episod. Nu uitați să dați un subscribe, un like și un comentariu, vă mulțumim din suflet, să înceapă aventura un an cu Ghiozdan. Mamă, dar în ce autocar am venit aici? Bă, frate, nu că e VIP, dar știi că pe ăsta am plătit mai mult, nu? Uite câta locuri ai și se lungește și la picioare. În Vietnam n-am văzut așa ceva, sincer. Asta este behind the scene după ce am plecat.